Salutare, sunt Andy Popescu și astăzi cred că o să avem o duminică frumoasă. Still each breath cut through my skin and blow wind to wind. Mergem să dăm niște telefoane unor copii defavorizați, pentru că cel mai important decât caritatea, este să dai o șansă unor oameni la educație. Noi suntem ceea ce suntem astăzi datorită informațiilor care au intrat aici. Am impresia că noi ca popor suntem o nație nu de hater, dar așa mai răutăcioși unii cu alții. Comunismul ne-a umplut de frustrări pe foarte mulți dintre noi. Și chestia asta ne-a făcut să fim răi unii cu alții, pentru că dacă ție îți merge rău, vrei să meargă și altuia rău, să moară și capra vecinului. Capitalismul e mai bun decât comunismul, dar nu este perfect. De ce nu este perfect? Pentru că el încurajează egoismul. Acum, ideea este că e bine să fii și altruist, pentru că în primul rând faci bine altor oameni și al doilea rând îți faci bine ție pentru că ai plăcerea de a dărui, știi? Și e o plăcere reală, nu e o vrăjeală. Și trebuie să o faci ca să o simți. Am văzut o banană pentru prima dată cred că în 86. Și la altul. Pepsi, deci când au venit, a adus taică-miu de undeva o navetă de Pepsi, de sticle. Da. Mamă, deci a fost incredibil. Tu poți să fii în bula ta, în oamenii tăi, în tribul tău, să zic așa, dar pe stradă te lovești cel mai mult de contextul social, de oameni. Eu, de exemplu, în trafic, când îl văd pe unul că mi-a tăiat calea, încerc să nu mă enervez, încerc să îi găsesc lui o scuză, să zic, bă, poate a avut o zi proastă și mă face pe mine să mă simt mai bine decât să mă enervez. Și atunci am eu emoții negative. Cel mai bine să fii relaxat și să încerci să înțelegi că sunt și oameni ca și tine. După părerea mea, cel mai tare te lovește lipsa de educație în trafic. Astăzi mergem în două comune, în județul Călăraș, să ducem alimente familiilor nevoiașe și mai avem încă o mică surpriză pentru ei pe care o vom prezenta mai târziu. Tot ce avem aici sunt din donații, hăinuțe, electrocasnice vechi, mobilier, oamenii au nevoie inclusiv de mese, scaune, sunt familii în care copiii mănâncă pe jos, așa că orice donație este bine primită. Deci dacă doriți să donați, pe Facebook, Fabrica de Daruri. Oamenii ăștia chiar merită promovați, că uite, am ajuns la ei într-o duminică și am văzut cu ochii mei ce fac. Dacă vă interesează materialul ăsta și vi se pare relevant, nu trebuie să le dați nouă un share, trebuie să le dați lor la Fabrica de Daruri. Cum am ajuns să facem asta? S-au luat doi tipi care fac o emisiune auto de mine, prezentau un Lamborghini și au zis, dar nu vă mai scrieți numele pe el. Și eu m-am simțit vizat. Poate nu s-au referit la mine, nu zic. Bă, poate chiar nu s-au referit la mine. Și am făcut un concurs. Cine face cea mai bună glumă despre ei, dar fără hate, adică un material funny. Câștigătorul a fost la o mică distanță de like-uri, față de un alt comentariu care mie chiar mi-a plăcut. Și comentariul vedeți pe ecran. Și de aici a pornit ideea. Adică nici măcar n-a fost ideea mea, nu mi-asum creditul. Și deja am trimis telefonul câștigătorului, care era din Germania. Deci de-aia o facem, pentru acel comentariu. Pentru că acel comentariu mi-a dat ideea.
cel mai mare și cel mai puternic, avem și un cadou. Uite, Andy ți-a adus, Andy este prietenul nostru și ți-a adus un telefon nou pentru tine. Cum spui, mami? Frate, acum am telefon meu. O să vă uitați, Mami pe al meu. o să vă uitați amândoi, da? Uite și o cartelă. Familia Grosu este o mămică cu 4 copii, minunați, cu minți frumoși, și aici pot să spun că mi-am pus amprenta, pentru că în urmă cu câțiva ani, când am vizitat-o prima oară, era dezordine, bombă. Acum, ei știu că noi le cerem 2 lucruri: să meargă la școală și să facă curat în casă. Asta fac. Le-am dat lor telefonul pentru că cel mare avea nevoie de telefon, învață foarte bine și este un gadget pentru viitorul lui. Are pentru tine un cadou, ca să-ți fie mai ușor la școală, dacă va mai fi să avem școală online, și să ai de acum încolo un intermediu prin care să comunicăm. Oricând, la orice oră ai nevoie de ajutorul nostru, o să ai propriul tău telefon! Mulțumesc! All the memories, all the words, all the stuff I never said. The memories, all the words, all the stuff I never meant. The memories, all the stuff. Mulțumim! Memories, memories, S-au mutat aici în graj, de ăsta e un graj la propriu, 6 copii și 2 adulți, și pentru că nu mai aveau loc, tatăl cu mânuțele lui a făcut căsuța din spate, pe care noi vrem să o mobilăm, să o utilăm. Ieri am pus geamuri, pentru că avea plastic, pur și simplu plastic în Am văzut geam. pozele. Plexiglas. Sobă, exact, Plexiglas. exact. Ei se încălzeau ziua în amiaza mare, copilotă, stăteau cu ciula în cap. Și atunci ne-am sesizat, am postat repede și am găsit oameni cu inima mare care i-au ajutat. Sunt niște copii Prin cu pagina mult de Facebook? Da, cu grupul Fabrica de Daruri, e ceva acolo, o comunitate extraordinară. Pentru că noi nu cerem bani, noi cerem fix punct ochi, punct lovit, am nevoie de o sobă, de un șifonier, de un pat. Fiecare se mobilizează și îmi scriu în privat cam ce pot oferi. Și dacă sunt anunțați că venim, toată ziua fac bilețele cu te iubesc, adună ghiocei din curte, brățări, tot felul de cadouri, gesturile astea mici care fac diferența, știi? Vezi că lor le pasă că tu vii la ei. Eu cazurile astea nu vreau să fac diferență între ele, dar am ales copiii care învață bine, am ales copiii care totuși n-au văzut în viața lor un telefon. Ai văzut cum spunea, nu știu ce, la YouTube, adică e ceva, de-aia i-am ales pe ei. Am ales copiii care vor să facă școală online, dar nu aveau fie internet, fie gadgeturi. Nu vreau să te fac să plângi, pentru că și eu fac asta de câte ori vin. Read me in the sunrise. M-a impresionat că vezi oameni, știi? Me
știu de ce chiar nu știu, jur că nu știu de ce mă emoționez așa, știi? Nu știu de ce m-a impresionat atât de mult să-i văd pe copiii ăia cum stau în fric, știi? Aveau un plexiglas. Și e o inițiativă foarte bună pentru că ajutați oameni și faci bine unor oameni care chiar au nevoie. Eu n-am auzit de ei, mi se pare că fac o treabă bună, pentru că cine vrea să ajute, poate să ajute, știi? Faptele bune, cum spuneam, trebuie expuse ca să determine și alți oameni să facă lucrul ăsta, știi? Chiar dacă unii pot să spună faptul că o faci pentru imagine, știi? Dar trebuie să nu spese și să mergi mai departe. All the memories, all the words, all the stuff I never said. The memories, all the words, all the stuff I never meant. The memories, all the Să nu te mândrești, să nu vă mândrești. Alexandra este magică pentru că știe să se bucure la orice. Dacă îi dai un biscuițel, ea sare în sus de bucurie și o vizităm de fiecare dată când trecem pe acolo prin sat. Radu! Nu și-au dorit jucării, hăinuțe, și-au dorit o baie cu duș. Și un om cu inima mare, căruia îi mulțumim, este anonim, din grupul Fabrica de Daruri, le-a făcut această dorință, le-a făcut acest container, o cameră pentru părinți, o cameră pentru copii. Moș Crăciun există și noi, Fabrica de Daruri, facem nu doar de Crăciun să vizităm, ci în fiecare lună cu tot ce putem, alimente, jucării, rechizite, hăinuțe. Credem foarte tare în educație. Asta e viitorul țării, copiii sunt viitorul țării. Fericirea e mai complicată, ai nevoie de multe lucruri, nu doar de bani. Ai nevoie de relațiile interumane, în primul rând. Da, nu știu de ce m-a afectat atât de mult, nu mă așteptam, jur. Trebuie să stăpânesc emoțiile. Asta ziceam să-ți era micul gigant, știi? Când vezi ce viață au unii. still each breath. Cut through my skin and blow winter wind. Give me time here in the silence. Parlez-vous français? Oui, Comment t'appelles-tu? je m'appelle Andrei. Ai emoții? N-ai emoții, nu? Puțin. Și ce ți-ar plăcea să faci în viață? Vreau să fiu dentist. Da? Da. Cum ți-a venit pasiunea asta? Nu știu, s-a dus mama la dentist și mi-am găsit pasiune. Da? Da. Foarte tare. Ca să fii dentist, trebuie să faci facultatea de medicină. Știu. Trebuie să înveți foarte bine, de exemplu, materii precum biologia, anatomia. Vreau să folosești telefonul ăsta ca să te informezi despre exact ceea ce vrei tu. Și o poți face și pe internet, pe Google, dar și pe YouTube. Hai să-l desfacem ca să-i punem bateria. Freeze, bitter sky.
Știi de ce e foarte importantă educația? Pentru că îți poate schimba viața. Gândește-te că un om, cu cât e mai educat, cu cât are mai multe informații, cu atât automat creierul nostru le interconectează, devii mai deștept. Și de asta tu trebuie să folosești telefonul ăsta nu numai să intri pe TikTok sau să asculti melodii, dar și să te informezi exact despre ce spuneai tu, că te pasionează. De exemplu, despre medicină, despre anatomie. Să știi că sunt o grămadă de filmulețe pe YouTube care te învață lucrurile astea, te învață cum funcționează organismul nostru. Și cu cât începi mai devreme, cu atât mai bine. Pentru că ai foarte mult timp în care să acumulezi informațiile. Și știi care e faza? Nu trebuie să te gândești, aoleu, trebuie să învăț, aoleu, nu. Tu trebuie să te uiți la ce-ți face plăcere. Și atunci vei învăța mult mai ușor. Da. Hai să-l deschidem. Ai nevoie de Wi-Fi pentru că cartela are și 50 de GB de credit. 50 de GB. Și pentru net, nu? Pentru net, da, are net, poți să-ți iei jocuri de pe Google Play, dar așa cum am spus, nu trebuie să folosești numai pentru jocuri. Da, pentru informații. Crede-mă că poate să schimbe viața. Noi venim, dăruim și ne dăruiește și dânsa acum o plăcintă cu mere. Mulțumim, doamnă! Hai, Carmina Pole! Da, nouă mere nu e foame. Pentru că am fost deja la câteva case, la dumneavoastră le dăm acum și băiețel. Aici e Domnul Iisus de aia. Aici e Dumnezeu la poartă. Mulțumim mult, să fiți sănătoși! Am ales familia asta pentru că e unică. Sunt 8 frați, 8 băieți și el a primit telefonul pentru că învață cel mai bine dintre cei 8 frați. Vrea să se facă doctor stomatolog ca să-și ajute familia să aibă dinți frumoși, sănătoși. Nu știu, adică eu, dacă mă întreb, am avut o copilărie ok, știi? Cred că noi oamenii o să fim mai evoluați când o să putem să ne stăpânim emoțiile, știi? Deci nu să le blocăm, dar să le stăpânim. Și partea rațională, prefrontal cortex-ul, controlează emoțiile, știi? Dar unele sunt prea puternice și nu poți să le controlezi, știi? Nu știu, am văzut pe copiii aia cum făceau frigul. Nu știu, dar e fucked up că nu... Deci cred că la 17-18 ani, visul meu era să pot să mănânc la McDonald's. Fiecare zi. Și când tu l-ai îndeplinit? Cred că nu mai știu, pe bune, nu vreau să-mi aduc aminte, vreau să mă stăpânesc, să pot să fac cadou telefoanele astea, să nu... Înțeleg. Că să mă simt super prost dacă stau acolo și stau nepătând de emoții, știi? O să zic ăștia că mi-au luat ceapă. Scoate ceapa, mă, din portbagaj. De ce ai emoții? Nu ai emoții, nu? Am ales această familie pentru că sunt 4 copii și băiatul mare este pasionat de mașini, învață foarte bine, avea nevoie de un telefon nou ca să intre pe YouTube să afle mai multe informații despre pasiunea lui, mașinile. Cel mai important este să te informezi tu. Asta înseamnă să fii autodidact, să te informezi tu despre ceva ce te interesează. Da, dar vreau să zic că asta nu l-ai citit într-o carte, ci l-ai văzut pe un ecran, Exact. pe un telefon, Exact. pe o tabletă. De asta cred că YouTube-ul, în ziua de astăzi și internetul, este o revoluție precum a fost presa lui Gutenberg. Pentru că până în 1400, oamenii nu aveau acces la informații, pentru că fiecare carte era până atunci scrisă de mână. Numai bogații puteau să aibă acces la informații. Iar odată cu apariția
presei al lui Gutenberg, atunci a putut să fie distribuită informația scrisă worldwide, să zic așa, nu? În toată lumea. Mâncarea îi aduce o satisfacție imediată. Am mâncat, mamă, mă simt bine. Dar accesul la informație și educație te face mai fericit pe termen lung. Prin faptul că devii mai competent în orice domeniu vrei tu. Nu știam de fabrica de daruri. Este pentru prima dată când aud de ei și mi se pare că fac și ce le place și fac fericiți alți oameni. Asta e cel mai... Nu trebuie să facă faptele în liniște, pentru că n-auzi de ei. Știu, asta e argumentul haterilor. Bă, căutai publicitate, că nu știu ce, știi? Adică orice poate fi... Poți să găsești cel mai urât unghi din care poți să privești asta. Adică nu contează dacă faci o faptă bună, nu contează dacă tu ești fericit făcând o faptă bună, dacă beneficiezi de puțin un mic plus de imagine, e rău. Mulțumesc frumos! Mulțumesc frumos! Cu plăcere! Am ales aici acest caz pentru că, deși iubesc toate cazurile pe care le vizitez, băiatul este la liceu și avea mare nevoie pentru viitorul lui un gadget nou. Și la liceu râdeau de el că el e singurul copil fără telefon. Este foarte important ca tinerii să nu-și ia exemple greșite, pentru că în ziua de astăzi, cu accesul la informație și la YouTube, e foarte ușor să-ți iei un exemplu greșit, un model greșit, un exemplu greșit. Greșit din punctul nostru de vedere, că dacă intri pe ei, e exemplu perfect. Știu că la mine se uită mulți tineri și consider că am o responsabilitate, pentru că este foarte ușor ca prin accesul la YouTube și la internet să-ți iei exemple greșite, să-ți iei modele greșite. Și atunci încerc să dau un exemplu pozitiv prin ceea ce fac. Eu chiar vreau să încurajez genul ăsta de fapte și de-aia și fac clipul ăsta, ca să îi determin pe alții să facă și ei lucrul ăsta. Și voi, dacă știți pe alții care ar dori să facă un bine altora, puteți să căutați pagina asta pe Facebook. Am fost să dăm niște telefoane unor copii mai defavorizați și am încercat prin chestia asta să inspirăm și alți oameni, știi? Să facă. Și dacă un singur om am inspirat, e ok să înfrunt hate-ul, știi că există și ai parte de hate în online, mai ales în online. Voi ce faceți? Treceați pe aici și ați văzut mașina? Am dat-o, am ieșit puțin, ne plimbăm și... Da? Dar vedeam de la distanță, am văzut și îi fac... Cum vi se pare Tesla? E ca pe vlog? Atât de bine și merită acest premiu. Este un premiu de la Andy, așa că dacă vei continua așa, cu siguranță vei avea... Tot o să cresc. Bravo, o altfel de viață. Exact. Așa este. Vei crește întotdeauna prin educație, o să ajungi acolo unde îți dorești. All the memories, all the words, all the stuff I never said. The memories, all the words, all the stuff I never meant. The memories, all the stuff, all the words I never said. All the memories, memories.
Aici am ales-o pe ea pentru că în decembrie am descoperit-o, doamna director de la școală ne-a dus la ea, învață foarte bine, este cea mai deșteaptă din clasă. Și așa am ales-o pentru că aici am ales copiii care se duc la școală, care vor să învețe, care vor un viitor mai bun și care într-adevăr nu aveau telefon. Nu să le vândă taică-su că bea mâine și... Se întâmplă asta, nu? E cea mai frecventă. Din păcate se întâmplă. Acum 5 ani am luat 1 metru cub de lemne, joi, și duminică când ne-am dus să vedem familia, că stă în căldură, mai avea 5 lemne. Îți dai seama că mi-a crescut tensiunea și mi-a zis că a băgat lemn după lemn. N-aveai cum, dacă băgai non-stop și nu dormeai 5 zile, n-aveai cum. E ca pe YouTube? Mai mișto că super. Și mie îmi place foarte mult, mai mult decât Lamborghini îmi place asta. Și e și... nu poluezi cu ea, consumă puțin, faci plinul cu 29 de lei. Am fost să fac cadou niște telefoane unor copii, pentru ca să inspir și alți oameni, știi? Mai zi câte ceva despre ea, te rog. Câți cai are? Are 800 de cai. E mai rapidă decât Lamborghini până la viteze de 100 de km/h. Este foarte confortabilă, se ridică, se coboară, podeaua e plină cu baterii, nu are rezervor, nu consumă benzină, are 8 camere, are cel mai avansat sistem de pilot automat din lume de pe orice mașină. Toate mașinile Tesla sunt conectate la internet, oriunde în lume. Și atunci ele acumulează permanent informații despre situațiile din trafic și așa devin mai bune, pentru că au o inteligență artificială care analizează toate datele astea. Știi? Dacă mai ai întrebări? Andy, e super, ești cel mai bun continuu să faci ce faci. Mulțumesc frumos, apreciez. Copiii, cu cât sunt mai mici, cu atât apreciază mai puțin un telefon. Dar cel mai mult apreciat băiatul de 16 ani, care deja știa ce vrea să facă în viață, că vrea să facă dentist. Ideea e că cei de la fabrica de daruri au ales copii care n-au telefon, dar care au rezultate bune la învățătură. Și asta mi se pare important, adică potențial maxim. Aici este o familie foarte muncitoare. Părinții muncesc cu ziua pentru viitorul copiilor lor. Și ea este un copil cu foarte mult bun simț și chiar am mesaje în telefon. Mi-a scris: vreau și eu să vin cu voi pe teren, pentru că eu am primit ajutor de la voi, vreau și eu în sat să dau haine și jucării. Mi s-a părut așa ceva incredibil și cred cu tărie că merită acest premiu de la voi pentru informații utile, informații pe care ea nu le știe, să intre pe Google, Sfântul Google, și să-și ia de acolo informațiile necesare. De când am lansat blogurile de afaceri, am primit foarte multe mesaje de la tineri. Și atunci mi-am dat seama cât de mult îi ajută pe ei aceste informații. Pentru că sunt pe YouTube, sunt disponibile gratis și pur și simplu sunt cele mai bune idei pe care am putut să le pun într-un video. Și de aceea, primind atâtea mesaje, mi-am dat seama că educația e mult mai importantă decât caritatea. Pentru că degeaba îi dai omului un pește. E mult mai eficient și mai bine pentru omul ăla să-l înveți să pescuiască. Cu cât începi mai devreme să acumulezi informații, cu atât devii mai deștept. Și ai șanse mai mari să reușești în viață, să ai succes
Pentru că ai mai mult timp la dispoziție. Noi, asta e viața noastră limitată, aici ne-am născut, aici am murit. Astea sunt cele mai importante chestii, pentru că asta e viața noastră. Nimeni nu știe dacă o să mai fie ceva după ce murim. Și atunci trebuie să ne bucurăm de viață cât putem. Cum ne bucurăm de viață? Acumulăm informații, devenim mai deștepți și ajungem exact acolo unde vrem să ajungem noi ca persoane. Plăcere! Bunica crește singură cei 2 nepoți, părinții nu i-am văzut niciodată, sunt plecați și merită tot sprijinul nostru pentru un viitor mai bun pentru nepoții ei. Mi s-a părut că s-au bucurat de telefonul pe care l-au primit și vor avea o șansă la educație. Pentru că dacă nu ai acces la informație, universul tău e limitat. Cu cât ai acces la mai multe informații, cu atât ești mai deștept. Pentru că inteligența înseamnă abilitatea de a conecta informațiile pe care le ai. Și atunci trebuie să, în primul rând, să absorbi informație și apoi creierul tău automat le va interconecta. De că se bucură mai mult la mâncare. Pentru că e un instinct mai puternic. Ca să poți să evoluezi pe dezvoltare personală, trebuie în primul rând să ai ce mânca. Mulțumesc frumos! Deschide să vezi culoarea. Andreea, tu ce vrei să faci pe viitor? În principiu, în învățătoare, atunci când o să termin liceul, o să am dublă specializare, am să mă hotărăsc atunci dacă vreau să fiu educatoare sau învățătoare. Și fetița a făcut liceu pedagogic și eu am dublă specializare învățătoare, educatoare. Dar am lucrat primii ani ca educatoare, am luat titularizarea și apoi definitivată. Mulțumesc frumos! Da, dragul, lui să-i mulțumești! Mulțumesc! Cu plăcere! Andreea este un copil care merită tot ajutorul nostru pentru că ea singurică a intrat la un liceu de top din Călăraș și ea vrea să se facă învățătoare, educatoare. Cu siguranță telefonul îi va fi de un ajutor imens pentru viitorul ei și pentru viitorul copiilor din satul ei, pentru că ea acolo vrea să fie învățătoare sau educatoare. Fabrica de daruri există de doar 4 luni, însă noi facem asta, eu fac de când am născut primul copil și Alexandru are 16 ani, am simțit să fac ceva și pentru alți copii, nu doar pentru copiii noștri. Îmi place să dăruiesc. Bunica avea o vorbă, mamă, mărește masa și nu înălța gardul. Se pare așa ceva incredibil ce putem face noi împreună. Împreună suntem puternici și buni. Ne place maxim ceea ce facem. Bucuria aia, deși, uite, și astăzi am plecat de dimineață și ajungem acasă pe întuneric. Dar nu simțim oboseala, suntem încărcați așa cu lucruri pozitive, cu zâmbetul lor, cu bucuria lor și simțim, mai ales astăzi, am făcut ceva pe termen lung. Am dăruit 10 telefoane noi, 3, 4, 5 ani vor avea de acum încolo cu ce să se informeze. Vrem să deschidem un centru în Vasilați, un centru de zi unde copiii să poată primi lecții
lecții, meditații, psiholog, o masă caldă, rechizite, tot sprijinul nostru, dar pe termen lung, gen un after school, dar gratuit. Acolo avem nevoie de 2 cadre didactice, de buget pentru salariul lor, de buget pentru psiholog, de buget sau un parteneriat cu restaurante din zonă sau firme de catering pentru măsuța lor caldă și probabil că vor fi multe altele la acest centru, dar astea îmi vin acum în minte. Ajutor ne trebuie mereu sub formă de alimente, pentru că ei au nevoie de mâncare și de detergenți zilnic. Astea noi le primim, însă nu primim chiar tot ce au ei nevoie. Sare n-am primit niciodată, carne, macră niciodată. Cel mai mare ajutor este acum o dubiță. Ne trebuie așa ca oxigenul o dubița care se va plimba în toată țara, ne dorim noi, să ajutăm copiii mai puțin norocoși. Următorul ajutor ne-ar trebui o firmă de curier, fie să ne facă o reducere la coletele pe care le trimitem în țară. În decembrie am trimis peste 200 de colete la Iași, la Suceava, în toată țara, în Prahova. Am o vorbă, copiii mănâncă în fiecare zi, nu doar de Paște și de Crăciun. Și vă spun asta că dacă am început cu fabrica de daruri în noiembrie, acum în februarie mi se pare o lună foarte grea. A fost atât de greu să strângem alimente pentru weekendul ăsta, deși până acum aveam în plus, acum abia am putut să venim la 10 familii. Este greu, dar nu ne oprim aici, vizităm în fiecare weekend câte o localitate ca să putem ajunge în fiecare, măcar o dată pe lună, la fiecare casă pe care o avem în grijă, ca să zic așa. Gina Neacșu sunt și sunt mamă, soție, prietenă, voluntar din inimă, iubesc să dăruiesc. Oricât hate mi-aș lua pentru clipul ăsta, pentru că o să fie o grămadă de oameni care o să zică faptul că eu am făcut clipul ăsta pentru imagine, dar nu uitați că nu a fost ideea mea, a fost ideea voastră, chiar a fost ideea voastră, pentru că au fost foarte multe comentarii, foarte multe like-uri la acel comentariu, să donez telefonul. Și am donat 10 telefoane. Eu mi-au foarte mult din ceea ce fac, inspirația de la oameni, feedback-ul de la oameni. Pentru că pentru mine nu trebuie să fac numai ce vreau eu sau ce își dorește audiența. Trebuie să fie intersecția celor două cercuri. Ce vreau eu și ce vrea audiența. Eu fac cu plăcere ceea ce fac, voi vă uitați cu plăcere la ceea ce fac și toată lumea e mulțumită. Dar măcar un singur om, dacă reușim să inspirăm să facă și el bine la rândul lui, atunci a meritat faptul că mai e câte unul care dă hate. Ce poți să facă în afară de hate? Nu? Până nu o să faceți și voi o faptă bună, n-aveți cum să simțiți. Eu chiar nu credeam vreodată că pot să mă simt atât de bine făcând lucrurile astea. Pe bune. E minunat. Trebuie să faceți și voi lucrurile astea, pentru că atunci o să simțiți cu adevărat. E în noi, e în toți oamenii. Plăcerea de a-i ajuta pe alții. Vreau să-i mulțumesc lui Cătălin, pentru că el mi-a făcut legătura cu fabrica de daruri. Dacă vreți să ajutați, puteți să le dați un like lor pe Facebook, la fabrica de daruri, sau pe Instagram. Nu trebuie să-mi dați mie like, trebuie să le dați lor like, pentru că ei trebuie să crească și astfel cât mai mulți oameni să fie ajutați. Și bineînțeles vreau să le mulțumesc lor, celor de la fabrica de daruri, pentru munca pe care o fac și pentru faptul că am reușit să facem ceva frumos astăzi. Chiar sunt minunați oamenii ăștia.